Credem că cea mai bună investiție din partea unui muzeu este investiția în tineret, în școlari. Mai mare provocare a muzeului cu care ne-am întâlnit după ce am restaurat muzeul din banii europeni este faptul că deja conținutul expozițiilor pe care le proiectăm și pe care le realizăm trebuie să fie și de placul tineretului de astăzi. Nu putem să mergem pe aceeași cale cum am făcut până acum. Pentru că, fiind și eu tată a doi copii, am realizat că cu limbajul dinainte, obiecte în vitrină, vizitatorul se simte solemn și entuziasmat de ceea ce vede, de obiectul respectiv, acum nu mai ajunge. Trebuie să mergem și pe modalitatea de a înțelege a tinerilor. Am băgat foarte mult multimedia, tocmai pentru a atrage tineretul de astăzi. Avem o secție separată de pedagogie muzeală cu 3 oameni cu care rolul lor e ca în fiecare zi să atragă grupuri de elevi școlari, preșcolari chiar, care să aibă un eveniment aici, care să aibă să fie cuprinși cumva de ceea ce se întâmplă aici, dar totul să fie raportat la obiectele și la patrimoniul propriu. Vă spun și un exemplu. Acum 20 de ani am pus statuia, bustul fondatoarei muzeului, doamna Emilia Cerei-Saturețchi, și lângă am scris textul Ars Poetica fondatoarei. Am realizat acest muzeu pentru că am simțit că identitatea se... Acum, prin inteligența artificială, acest portret este, practic, dânsa vorbește, dânsa ne spune Ars Poetica proprie. Avem un obiect foarte important, tunul lui Gabor Arun, cu care în pașoptism a reușit să facă față invaziei Habsburgilor. Un tun la care nu scriem numai ce rol a avut, dar avem și un filmuleț, avem material didactic pe filme și cu jocuri. Încercăm să aducem mai aproape de tineretul de astăzi. Deci, practic, și umorul joacă un rol foarte important. Zicem că dacă spui ceva foarte solemn și foarte rigid, mesajul ajunge mai dificil la cel care intră în muzeu. Avem foarte multe materiale mici de 3-5 minute, prin umor. Spre exemplu, prin umor povestim cine sunt secuii. Și foarte succint, pentru că știm că și timpul e foarte puțin pentru omul de astăzi. Nu au timp ca ore întregi să stea la prelegeri și la 3 minute jumate spunem în 3 limbi cine sunt secuii. Nu intrăm în amănunțime. Spunem foarte succint și cu umor.